Salutare, dragi prieteni! În videoclipul care urmează vom prezenta un îngrășământ 100% natural. Acesta este foarte ieftin și ușor de făcut și aduce foarte multe beneficii în grădina noastră de legume. Iar pentru a-l putea obține vom folosi grâu și dacă vă doriți legume mai gustoase și mai sănătoase, fără chimicale, vă prezint una dintre cele mai bune rețete naturale. Acesta este fertilizantul din grâu măcinat și drojdie care este obținut prin fermentare. Această rețetă este simplă, dar extrem de valoroasă. Aduce viață solului și vigoare plantelor, fără să scoatem bani mulți din buzunar sau să folosim substanțe toxice. Înainte să vă prezentăm cum puteți face acest îngrășământ, să vă spunem și ce beneficii aduce acest fertilizant legumelor noastre din grădină. Prin fermentație acesta dezvoltă vitamine din complexul B. Vitamina B crește rezistența la boli și stres. După o perioadă de căldură excesivă și secetă, fermentația acestuia mai dezvoltă microorganisme benefice care îmbunătățesc imunitatea naturală a legumelor dumneavoastră. Aceasta stimulează o creștere mai rapidă și sănătoasă a rodului legumelor dumneavoastră din grădină și ajută totodată la legarea fructificării, adică florile să transforme în fructe, să nu se usuce și să cadă, pentru că această rețetă are un conținut de fosfor și potasiu și aceste elemente susțin lucrurile care vi le-am spus mai înainte. Drojdia dezvoltă și fitohormoni naturali care stimulează înflorirea legumelor dumneavoastră, iar asta nu e tot. Această combinație îmbunătățește calitatea fructelor. Legumele dumneavoastră vor avea un gust mai bun, o coajă mai rezistentă și culoare mai intensă. Acestea se vor coace uniform, pentru că hrănindu-le cu acest fertilizant vom îmbogăți și flora microbiană care echilibrează solul și luptă contra ciupercilor dăunătoare, iar prin grâu fermentat se adaugă nutrienți organici direct în sol, cum ar fi azot, fosfor, potasiu, fier, mangan și zinc. Această rețetă este ideală pentru solurile sărace unde nu a fost pus gunoi de grajd. Să vă spunem și cum funcționează. Grâul hrănește solul cu minerale și alți nutrienți, iar drojdia ajută plantele să le obțină rapid din sol. Această rețetă este universală, o putem aplica pe toate legumele din grădina noastră. Merge folosită și la florile de ghiveci și vița de vie. Iar acum haideți să vă prezentăm cum putem obține din grâu și drojdie acest îngrășământ, să putem avea toate beneficiile care vi le-am spus mai sus. Aici avem 1 kg de grâu. Îl vom măcina, iar dacă dumneavoastră nu dețineți vreo moară să-l puteți măcina, puteți să-l zdrobiți cu un ciocan ceva. Asta o facem pentru a grăbi procesul de fermentare și a-l putea folosi mai repede în grădină. După ce am măcinat grâul, avem nevoie de un cubuleț de drojdie de 50 de grame. Vom dizolva drojdia în 500 de ml de apă călduță. Și vom folosi 2 linguri de zahăr pentru a activa drojdia mai repede. Vom amesteca bine de tot. Acum o vom lăsa 10-15 minute să activeze bine drojdia, pentru că dacă este activată bine, grăbește fermentația grâului măcinat. După ce s-a activat bine drojdia, o vom turna peste grâu măcinat. Menționăm că găleata noastră are 10 litri și o vom umple cu apă călduță. După ce am terminat tot procesul,
O vom lăsa 2-3 zile în soare să fermenteze mai repede. Îi vom pune un capac să nu fie închis hermetic și vom amesteca din când în când în ea. Cam așa arată fertilizantul nostru după 3 zile, numai că are un miros mai înțepător. Vom lua o cană de 1 litru din acest fertilizant și îl vom pune peste 9 litri de apă. Îl vom amesteca bine. Acum haideți să mergem în grădină să vedeți cum îl folosim. Vom folosi câte 1 litru din acest fertilizant la fiecare plantă de roșie. Îl putem folosi și la ardei. La ardei folosim câte o jumătate de litru la fiecare plantă în parte. Și la castraveți îl putem folosi tot câte o jumătate de litru la fiecare plantă de castravete. Acest fertilizant îl puteți repeta după 14 zile. De preferat ar fi să udăm seara plantele și dimineața să facem acest fertilizant. Cam asta este, dragi prieteni, cu videoclipul nostru de astăzi. Vă mulțumim frumos că ne vizualizați. Lăsați-ne și nouă un like, o distribuire dacă vreați dumneavoastră, un comentariu. Vă mulțumim frumos tuturor, să aveți o zi bună. Salutare!